Jupiter dispus în case astrologice. Jupiter în prima casă oferă unei persoane o sănătate foarte bună, un soț bun și studii superioare. De obicei, persoana respectivă deține o poziție de profesor, consilier sau avocat. Jupiter în casa întâi oferă o familie mare, în special primul copil va fi băiat, cu excepția cazului în care Venus sau Luna este în casa a cincea. Această persoană este de asemenea foarte religioasă, respectă legea pământului și a culturii. Cu toate acestea, nativii s-ar putea să nu fie atât de bogați, pentru că pentru ei bogăția este cunoaștere, ceea ce înseamnă că un doctorat nu este întotdeauna milionar, ci este respectat ca unul. Jupiter în casa a doua, dacă nu este afiliat, oferă o persoană orientată spre afaceri care fie își asumă o afacere de familie, fie își deschide propria afacere care poate fi similară cu cea a familiei. Nativul se va descurca bine în industria alimentară, îmbrăcăminte și imobiliară, dar de obicei am văzut și nativi care devin scriitori, vorbitori publici și profesori, deoarece aici oferă în casa a doua o voce proeminentă, imaginea gâtului. Uneori s-ar putea să nu fie o poziție atât de bună, deoarece Jupiter este semnificatorul casei a doua, iar așezarea în locul său poate cauza unele probleme. Jupiter în casa a treia. Jupiter oferă relații bune cu frații. Această persoană poate primi de asemenea mult ajutor de la frați. Soțul, soția nativului este de asemenea foarte susținător. În casa a treia, Jupiter dă abilități de scriere și o minte filozofică foarte înaltă. Jupiter în casa a patra. Este una dintre cele mai bune poziții pentru Jupiter, deoarece aceasta este casa celui mai bun prieten al său, Luna. În casa a patra sau în zodia Rac, unde Jupiter este exaltat, este cel mai bun loc pe care îl poate avea Jupiter. Dă o căsătorie trainică, o educație minunată și dragoste pentru imobiliare. Cu toate acestea, dacă Saturn sau Rahu îl aspectează sau este în aceeași casă cu Jupiter, poate crea mult haos în mediul familial al nativului. Jupiter în casa a cincea aduce mult noroc și bogăție persoanei. Aceasta este poziția unui analist financiar, broker de valori, contabil. Poate că această persoană nu este un artist, dar va avea o minte creativă. De obicei, Venus și Mercur dau talentul artistic în casa a cincea, dar aici îl avem pe Jupiter, care ne dă o minte creativă. Uneori, în schimb, poate afecta educația unei persoane sau poate întârzia educația la o vârstă mai ridicată. Jupiter în casa a șasea dă victorie asupra dușmanilor, câștiguri de la prieteni, multă bogăție, mai ales dacă este exaltat sau în semn propriu. Totuși, această plasare poate provoca și multe datorii și probleme de sănătate. Jupiter în casa a șaptea oferă unei persoane idei de afaceri care o pot face celebră la un moment dat în viața lor. Această poziție ar putea face din nativ un avocat sau să fie într-un fel de poziție guvernamentală sau politică. Jupiter în casa a șaptea nu oferă neapărat o căsătorie timpurie sau un soț bun, dar această
poziție oferă o căsnicie de lungă durată. Jupiter în casa a 8-a face din nativ un vindecător cu o minte foarte spirituală, oferă o viață lungă și voință de a se ridica după ce a căzut dramatic din orice punct al vieții. Totuși, această poziție îi conferă nativului o postură slabă, foarte slabă aș spune, iar vederea îi poate fi de asemenea afectată. Această persoană se confruntă întotdeauna cu o problemă de sănătate sau nu are o greutate sănătoasă. Jupiter în casa a 9-a. Jupiter binecuvintează o persoană cu mult noroc de la Dumnezeu, o familie uriașă și bogată. Aceasta este de asemenea o poziție bună pentru învățământul superior. Cu toate acestea, din moment ce Jupiter este despre expansiune, această poziție poate da de asemenea o greutate excesivă unei persoane. De obicei, persoanele cu Jupiter în casa a 4-a, a 5-a, a 9-a au o greutate excesivă. Dar aceasta este o poziție foarte bună pentru sănătate și statut în societate. Jupiter în casa a 10-a. Deși toate planetele, cu excepția Ketu, dau rezultate bune în casa a 10-a, nici Jupiter nu se simte confortabil în casa a 10-a, mai ales că poziția sa cea mai slabă este în al 10-lea semn al Capricornului. Jupiter este despre religie, spiritualitate și dharma. Ce trebuie să faci în societate. Jupiter este un profesor, de obicei, nu le place să lucreze, ci mai degrabă susțin prelegeri stând în biroul lor și doar studiind. Aici Jupiter este forțat să lucreze într-un loc în care nu numai că sunt forțați să-și folosească mintea, ci și corpul fizic. Dar în casa a 10-a, Jupiter face din predicare profesie și găsește mântuirea prin ea. Jupiter în casa a 11-a este una dintre cele mai bune poziții pentru Jupiter în afară de casa a 4-a. În această casă, Jupiter poate face o persoană multimilionar, miliardar, deoarece lui Jupiter îi place să se extindă, iar în casa a 11-a este despre câștigurile primite. În timpul dașei Jupiter, care îl aveți pe videoclip la Karma, fiecare planetă care trece prin viața voastră, este cel mai bun loc pentru a avea un Jupiter pozitiv. Jupiter și Saturn oferă atât o mulțime de bogății nativului din casa 11. În această poziție, majoritatea oamenilor sunt proprii șefi sau lucrează independent ca consultant. Jupiter în casa a 12-a este una dintre cele mai bune poziții dacă vrei să devii un guru spiritual sau doar o persoană spirituală căreia nu-i pasă cu adevărat de lucrurile materiale. Cu toate acestea, această poziție dăunează și minții logice a unei persoane care poate fi forțată să trăiască într-o lume logică în care trebuie să aibă inteligență stradală, iar Jupiter în casa 12-a oferă o natură foarte visătoare unei persoane care s-ar putea pierde în propria lume de cele mai multe ori și refuză să întreprindă acțiuni reale pentru îmbunătățirea vieții lor materiale. În această poziție, nativilor le place de obicei să fie singuri sau
nu le pasă cu adevărat de căsătorie și parteneriat. În ceea ce privește sănătatea, au probleme de constipație și de stomac cu această poziție a lui Jupiter.